Bună ziua! Astăzi vom continua discuția noastră referitoare la răpirea internațională de minori. În primul rând, vom preciza faptul că aceste proceduri sunt reglementate cu valoare de principiu de Convenția de la Haga din 1980. Toate aceste proceduri se aplică în statele membre UE și vizează minorii sub 16 ani care au fost deplasați sau reținuți în mod ilicit pe teritoriul altui stat decât cel în care aveau reședința obișnuită. De asemenea, reținem faptul că România și Statele Unite sunt state partenere în privința aplicării Convenției de la Haga. Procedura trebuie demarată în termen de 1 an de la data la care copilul a fost deplasat sau reținut în mod ilicit pe teritoriul unui alt stat. Poate fi demarată această procedură și după trecerea termenului de 1 an, însă înapoierea se va dispune în situația în care nu se stabilește că minorul s-a adaptat în statul nerezident. Statul solicitat nu este de asemenea ținut să dispună înapoierea copilului și în situațiile următoare. Dacă se stabilește că persoana care avea în îngrijire copilul nu exercita în mod efectiv acest drept sau dacă ulterior predării și-a dat consimțământul în vederea deplasării minorului într-un alt stat. Dacă, prin întoarcerea copilului la reședința obișnuită, acesta ar fi expus unui risc privind sănătatea sa fizică sau psihică sau ar ajunge într-o situație intolerabilă. Autoritățile din statul solicitat mai pot refuza înapoierea copilului la reședința obișnuită în situația în care se constată că minorul se împotrivește la predare, deci la deplasarea în țara unde avea reședința obișnuită și dacă se constată că acesta avea vârsta și capacitatea necesară pentru a face să se țină seama de opinia acestuia. Ca idee principală, trebuie să reținem faptul că toate aceste proceduri și soluțiile sunt date avându-se în vedere interesul superior al minorului.